Mulți dintre cei care ne urmăresc ne-au cerut să facem un update pentru bursa de la noi și să ne uităm pe principalele companii și modul cum au evoluat acestea în ultima perioadă și ne-am gândit să facem astăzi acest update. O să începem cu o comparație între indicii de la noi și principalii indici bursieri europeni, dar și cei din Statele Unite, pentru a vedea cam unde suntem de la începutul anului și până la 31 august. Salut, Dan! Cum ți se pare evoluția bursei de la noi și cum crezi că va evolua în perioada următoare? Salutare! Am făcut recent un market update și am remarcat un relativ strength index foarte mic. Mă aștept să atingem un bottom de moment în această perioadă. Dacă nu vom avea niciun eveniment neprevăzut, un eveniment de tip Black Swan Event, probabil că suntem destul de jos cu indicele BET. Companii cum sunt Petrom, Banca Transilvania, Teraplast cred că a scăzut cel mai mult anul acesta, au înregistrat în ultimele săptămâni niște scăderi abrupte. Mie mi se pare că este un moment oportun de cumpărat. Mă uit la două companii când spun asta, mă uit la Banca Transilvania și la Petrom. Dar hai să vedem ce știri avem pentru Bursa de Valori din București. Și vedem cam toate presa economică ne relatează aceste scăderi abrupte de pe bursă. Avem din ziarul Bursa scăderea se adâncește, din ziarul financiar Bursa de Valori de la noi dă semne proaste pentru economie. În 2023 știm că bursa de obicei este premergătoare și arată semnalele care se vor întâmpla în economie în general. Are un pic de avans față de economia propriu-zisă și poate fi folosită ca un astfel de talon. Și o altă știre din Profit.ro care ne spune că piața aero la fel este în scădere și analizează ei aici când ar putea veni dezghețul în sensul de rebound sau de revenire a burselor. Ne vom uita mai departe și pe principalele companii de la BVB, care formează, mare parte sunt în cadrul indiciului BET și dau trendul pentru aceste scăderi în această perioadă. Cum ai spus și tu, mai ales în ultimele săptămâni, de la începutul toamnei, am văzut niște scăderi mai accentuate. Ele s-au menținut destul de bine, aceste companii, pe perioada verii, dar odată cu revenirea volumelor am văzut mai multe vânzări din partea investitorilor, care ne arată și acest trend. Începem cu Banca Transilvania. Ne uităm cam pe toate companiile în ultimul an de zile pentru a vedea cum au evoluat. Vedem în martie, la începutul conflictului din Ucraina, o scădere abruptă, apoi cu o revenire rapidă în V, dar trendul pe ultimele luni a fost de scădere. Banca Transilvania, poate cea mai lichidă, cea mai importantă companie de pe bursa noastră, a ajuns într-o zonă interesantă pentru achiziții, un RSI sub 30 și astăzi, în momentul în care filmăm noi, avem o nouă zi de scădere cu Banca Transilvania sub 18 lei, ceea ce poate reprezenta o oportunitate de acumulare, mai ales pentru termen lung. Acum mi se pare un moment bun pentru acel dollar cost average pe Banca Transilvania. Este o oportunitate să cumperi cea mai importantă bancă din România sub 18 lei, RSI într-adevăr sub 30. Cred că eu personal voi intra la cumpărare pe această companie în perioada următoare. Vedem altă bancă importantă din România, BRD. BRD a acordat niște dividende destul de mari anul acesta. Din această cauză avem și o scădere profundă de la 21 de lei, vedem în februarie, până la 12 lei. Însă nu avem un RSI sub 30. Volumele sunt destul de mici pentru BRD. Eu sunt atras mai mult de Banca Transilvania.
Și o altă companie care îmi place mie foarte mult, OMV Petrom, este într-o zonă în care eu personal credeam că nu o să o văd anul acesta, pentru că uh, la prețul acesta, cred că astăzi este undeva la 41 de bani, dividendul acordat în 2022 pentru 2021 înseamnă 20%. RSI-ul este foarte mic, însă nu avem niciun semnal de buy pentru această companie pe niciun alt indicator. Nu se știe cât va mai scădea, însă cred că este un moment bun de făcut dolar cost average pe această scădere. Sus, Banca Transilvania am văzut-o mai devreme, SNP nu a ajuns încă la minimul din acest an, BT-ul a atins acel minim deja. Vedem că se menține încă în zona aceasta de 0,42, minimul din martie a fost 0,39, 0,38. Chiar dacă RSI-ul este destul de mic, vedem aici un gap pe grafic cauzat de acordarea dividendelor și ulterior acțiunea s-a corectat destul de mult. A avut o evoluție bună anul acesta prin prisma prețului de la petrol, care le-a generat și un profit record pentru ultimii ani. De acolo au și decis să acorde acel dividend mai mare decât în mod normal, acel dividend special. Este și alături de TLV una din acțiunile cele mai cunoscute, cele mai lichide de pe bursa de la noi și începe să intre într-o zonă de cumpărare destul de interesantă. O vom urmări în continuare și vom face update-uri pentru această acțiune. Compania cu cea mai profundă scădere anul acesta este Teraplast. A fost aproape de 1,2 lei. Anul trecut a fost 1,2 lei. Am făcut și un episod în care am spus de ce este supraevaluată. Prețul ei, dacă nu mă înșel, era pe undeva pe la 40 de bani. Nu mai mi-aduc aminte foarte bine. Puteți urmări episodul respectiv. Însă, ce este destul de rău pentru Teraplast este faptul că nu mai avem volum pe ea. Ne uităm începând cu martie față de octombrie anul trecut sau decembrie, chiar și începutul acestui an, volumele au scăzut dramatic, la fel ca prețul. Prețul a scăzut la jumătate față de începutul anului și probabil că va mai scădea. Nu văd Teraplast oprindu-se aici. Nu au raportat nici foarte bine. Perspectivele în acest moment sunt destul de rele și Teraplast este o companie în care eu nu aș mai investi în acest moment. Dar fiecare trebuie să-și facă analiza proprie și să tragă concluziile. Teraplast a beneficiat anul trecut de un trend pozitiv, a fost în atenția investitorilor, se vede și pe volume acest lucru. Ulterior a ajuns într-o zonă de supraevaluare, un PER de aproape 40 sau chiar un pic mai mare. Ulterior au raportat câteva trimestre nu foarte bine, au avut și acea vânzare de divizie internă care le-a scăzut cifra de afaceri. Arată destul de rău în acest moment și trendul, dar și rezultatele financiare. Vom urmări în continuare pentru că e o acțiune pe care o avem amândoi în portofoliu. Pentru a vedea aceste update-uri, nu uitați să vă abonați pentru a vedea în timp real când postăm. MedLife este principala companie de health din România, însă, la fel ca la Teraplast, vedem o scădere foarte mare a volumelor. Prețul nu a înregistrat o scădere profundă. Mi se pare destul de scump în acest moment, dar este o companie cu potențial mare, este mai atractivă pentru mine ca Teraplast, însă, sincer, îl aștept la un preț mai mic. Astăzi, dacă nu mă înșel, cred că este pe la vreo 17 lei. Life e o companie pe care o avem amândoi în portofoliu. Acel multiplu de preț, sperul, este și aici destul de ridicat versus alte companii lichide de la noi. Ceea ce mă surprinde pe mine e volumul acesta foarte mic în ultimele luni. Pare că a ieșit din atenția investitorilor. Are un beta, cum spun americanii, destul de mare pentru că fluctuațiile le vedem atât la MedLife cât și la Teraplast sunt destul de mari în ambele sensuri. Atunci când crește se pot vedea procente de 4-5% într-o singură ședință bursieră.
În ceea ce privește indicatorul RSI, vedem că încă nu e la minimul acela de 30, undeva pe la jumătatea canalului, ceea ce înseamnă că ar mai avea loc de scădere, dar volumele nu sunt foarte bune. Agroland este una dintre companiile mele favorite. Este o companie cu risc mare. Este o companie mică de pe piața aero. Este o companie care se dezvoltă în continuare și vine cu rezultate bune din punctul meu de vedere. Au înregistrat o creștere a cifrei de afaceri, au foarte multe investiții. Eu voi continua să cumpăr acțiuni la această companie, dar, atenție, mi se pare că este o companie pentru cei care au un apetit de risc destul de mare. SafeTech, la fel, o acțiune din piața aero. Volumele sunt din ce în ce mai mici și aici. Scăderea a fost constantă în ultimul an. Nu a ajuns încă la 50% din all-time high, dar e undeva pe la 38-40 scăderea. Aceste RSI la fel a ajuns pe la 30, dar volumele nu sunt promițătoare. Nu știu dacă în această perioadă există o acțiune în piața aero care merită o investiție. Ultima companie la care ne uităm astăzi este Nuclear Electrica. Este o companie pe care eu am achiziționat-o undeva în intervalul 10 și 10-20 de lei. Aveam un preț mediu de 15 lei, dacă nu mă înșel. A avut o creștere foarte, foarte mare în ultima perioadă. E o companie destul de sigură, însă este o companie de stat și dacă ne uităm pe volumul față de anul trecut a scăzut foarte, foarte mult. Și pentru cei care urmăresc piața din România, Bursa de Valori București, în top volume, Nuclear Electrica nu prea există. Așadar, nu a avut o variație foarte mare. Vedem că RSI-ul este peste 40, undeva la mijloc, la mijlocul canalului. Își menține același preț de la începutul anului, a acordat dividend, este o companie la modă. Din punctul meu de vedere, este o companie supraevaluată în acest moment. Mulțumim celor care ne urmăresc. Ne revedem în episoadele următoare. Pe curând!